Bine v-am găsit la un nou vlog, sunt Irinuca. Mă căutați pe YouTube. Mă găsiți Irinuca. Și astăzi e primul meu videoclip. Astăzi o să facem o căsuță ca să ne amintim cum era. Să vă arăt niște idei care puteți să le faceți când nu ați cumpărat nicio casă cu bani. Intrăm aici, închid, revin un pic sau mai revin că n-ar ce. Oricum vine repede, mai discut puțin cu voi. Am mers la școală, foarte bine. Deci, aceste paturi sunt, nu o să le aveți voi, pentru că dacă nu ați cumpărat nimic, nu o să le aveți. Vă arăt o idee. O idee foarte care trebuie să încercați și voi. Aveți acest pat. Sigur, le aveți că vi l-o băgat. De la 100 la aveți. Aici puteți să faceți dormitor. Și mai puneți unul, nu are de ce, nu era așa, mai puneți unul așa, aici puneți așa, în liniile drepte. Aveți perdele, nu cred că, da, nu aveți. Și ne ducem jos, de tot. Așa, mergem jos. Luăm mai întâi 2 dulapuri de genul. Le unim așa, după punem unul de ăsta. Și ați făcut un mini dulapior. Dacă l uniți. Mergem aici. Așa, punem un... Hai să punem dublu. Dublu puneți. Puneți un tablou. Un tablou. Să punem acesta cu cal. Și aici o să fie bucătărie. Vă arăt cum pot să faceți cel mai tare iar! Mă bucur că e primul meu videoclip. Bine, am mai filmat pe 2 clipuri, numai că acela e contul meu vechi. Acum am început unul nou și o să postez în fiecare zi când vin de la școală. Mă bucur foarte tare că vă am pe voi alături. Să nu uitați să dați like și subscribe, m-ați ajutat mult. Vreau să faci măcar azi 10 like-uri. Nu prea mult, 10 doar. Pentru că mi se pare așa mai... Așa, nici eu n-am... Așa, în fine. Trecem peste discuția asta. Mergem jos. Cred că aici la masa asta. Vai de mine. Uite, puteți luați astea și să faceți un tablou. Mai exemplu, să facem un tablou să... bucătăria, vă mai arăt puțin. Și facem baia. Nu găsați ce întreg. Uite așa. Nu găsați din bani. De ce puneți? Vreau să pun de la... Punem 2 chiuvițele. 2 chiuvițele.
Mordi cald. Așa. Ui! De asta. Și luați 2 boluri. 2, nu mai mult. Mai mult, mai puțin. Acum, deci, o să... Unde să alea, mă? Castron mare. Nu mici. Așa. Mergeți înapoi la baie. Și vă duceți, luați un săpun. Nu pas de dinți asta. Pentru sănătate. Nervează. Asta de dinți. Periuță. Cheptine și... Cum? Bun. N-aveți asta, așa, living-ul e foarte bun, foarte bun. Să faceți așa. Nu de asta că ați fi ca să-i pune la fetița numele Emilia. Asta nu vine în prim. Asta, nu mai mult. Emilia. Emilia. Ce-i face Emilia? Unde e ăla de pisicuțul? Unde e ăla de pisicuțul? În fine. Dăm jos să vedem ce avem. De astea, cred că... Să vedem. Și cred că e gata. Încă această căsuță. Nicaz. Auziți sunete pe fundal. Înscrieți acolo. Au stat transpirată. Văd mine. Căutăm, noi dansăm. Vedem tot, pentru că mi l-am instalat cu hack. Și deja am o familie. Vreau să fac un roleplay? Da. Cred că... Da, vreți. Bine, ca să nu vă plictisesc. Un pic. Revin în 5 minute. Vă las un pic așa. Gata, am revenit. Ce problemă? Aici e Wednesday, Sophie, pitițele lor. Wednesday Liliac. Uite, asta e Wednesday, sororile ei, doamna profesoară. Ce scuze. Mă prăjesc! Tableta e fierbinte. Mama! Aleluia! Hai să vedem. Nu știu ce să văd. Unde-i mă ăla? Uite aici.
Vai de mine, vai de capul meu. Îți vă arăt camera lui Wednesday. Aceasta este Wednesday, camera ei. Hai să începem repede. Wednesday, ți-am adus mâncare. O, mulțumesc. Wednesday, parcă am supărată. De ce? Nu par așa de supărat chiar. Numai că e prea roz camera asta. Dar o să fac eu neagră. Mulțumesc totuși pentru mâncare. Cred că... Vrei tu un sandwich? Da? Gata, du-te, vi-le înapoi. A fost bun. Ce are copila asta? Nu știu, strani. Bună ziua! Mua-mua! Ce dă pe la Wednesday, nu știu ce are. Miau-miau. Tu Wednesday slash camera, slash. Ești din camera mea. Ești din camera mea. Ești mie și ești. Cred că o să mă mut în altă casă. Am deja 18 ani, deci pot. Am 18 ani, deci... Acum pot să le scot. Hai să le pun în jos, da. Astea. Puneai mâna la nas și fugeai cât puteai, deschideai și ușă. Dar nici nu recunoștea, știi? Nu el! Dar cine Dumnezeu spune dacă tu ești aici? Îmi pun asta, îmi pun asta, nota 10, nu mă interesează. La de unghii. Îmi pun manualele, cam o grămadă. Of. Trăc. Penarul. Nu mai încap caiete. Problemă. Nu mai încap caietele. Probleme mari. Cred că poate nici așa. Sunt prea multe cărți. Pa. Diavol, vine diavolul ăsta, dă-o ciocanul, dă-o leatul și ăla, dă-o ne uitam unul la altul și Dumnezeu să dă și leatul. Și avea râs de dâns o bucată bună. Le vedeai că băieții vorbesc aminte în sol. Bună, mamă, s-a terminat orele. Sorele tale unde să mai iau o oră? A, bine. Du-se tot din dulap. Ce nu în dulap? Nimic. Ok. Da, doamnă, Tesla. Mama, l-am găsit pe Doggy. Oh, bravo. Mama, nu știu că e prea greu. Băi, forța asta că e cald. Că cheamă lipsotul tal mâniciu. Tăceți.
Mama, azi avem vacanță 2 zile. Mergem la mare. Da. Cum ți-am promis, 3 zile mergem. Să strângi tot de acasă. Da, nu am strâns. Hai că trebuie să luăm bagaj, o grămadă. Vai de mine cât trebuie să luăm. Așa. Tata tău nici nu-i pregătit. Vălileu. Dar nu știu cum să fac o sarcină, pentru că în a 3-a zi, cred, revin un pic să iau niște valize, că nu-mi prea multe, și nu o să încapă și da. Tra-la-la-la. Tot așa avem valize, 2-6 Wednesday, pentru că e negru. Mama, eu vreau asta, valiza mea. Puneți în ea. Și da, vine mama. Dar ce să fac cu temele? Cum? Ce să faci cu temele? Doggy nu mai trebuie pentru că te am. Și machiajul, mamă, cum crezi că arată așa? Chitară rock! Am renunțat la ea, nu mai pot să cânt. Asta e valiza mea, eu iau ăsta să le iau pentru bebeluț. De ce vrei să le iei tu? Adică o să tot găzdani plin. Nu contează, mami. Oh. Gata. Doi la Wednesday să cel care. Mamă, la bunicii. Voi ați luat tot din bani la voi? Fetele. Da, camera noastră e goală. Nu mai avem nimic în ea. Covorul la țasi. Hai, vai de mine. Trebuie să iau și să cos. N-am fine, nu mai iau. Bine, paleta de machiajată dacă o iau. Deci, cred că o iau. Să mă duc să pun. Gata. Ce? Unde mergem? Haide. Să vezi. Ce? În fine. Unde mergeți? Vreau să știu și eu. Stai să mă vedem. Am vrut să vă arăt s-a oprit filmarea. Dar nu s-a oprit. Asta e bine. Bine. Apartamentul ăla, că eu nu mai găsesc. Asta e? Ce țin de dacă e asta? Cred că e asta, nu? Vedem că arată legume. Acolo o să arăta. Nu știu, ai magazin. Ai magazin. Iar trebuie să mă întorc. Am un pompă, hai să mă rog cu ea. E beloș. Să mă rog, gata. Unde, mă? E plecat în voi, unde? Aici nu? Nu-i? Nu-i? Nu oricum.
unde îi? Oare aici să fie? Nu cred. Ha, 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 mă, cădăie, păgăie să nu găsească unde. Bă, pe bune, mă duc altundeva să caut în alt bucă-bucă. Unde dispărut? Era. Dar acum a putut unde? Bă, pe bune, nu-i clădiri de aia care poți să construi sau ce. Nu, sunt mici, vedem. A, așa. Așa. Asta e apartamentul. Nu-i bun. Nu-i ăsta. Revin când îl găsesc. Am trecut prin fața ochilor lui și nu l-am văzut. Cum nu l-am văzut? Bă, pe bune, de ce nu l-am văzut? Hai să intrăm. Mergem la 1, mai intrăm la 2, la 3, așa până așa. Vedem ce hotel ne place nouă. Aici trebuie să mai mult. Am un pat! Ce trebuie să fac aici? Am un pat, ce să fac? 1. Hai la 2. Revin când găsesc camera potrivită. Căutăm alt oraș pentru că n-am găsit aici nicio cameră cu 3 copii. Că nu puteam spune un copil de la bebeluș. Noi să căutăm 102. Mă rămân să vedem. 1 sau 2? Cred că 1. Un normal. Nu 2. 2. Dacă nu stați, păcăcică. Nu vedem. Bibicana. Vreți să faceți un videoclip să vă arăt o colecție de machiaj și cum mă machiaj? Cred că da, o să fac mâine. Aici 2. În fine, aici ai las. Bună ziua, intrăm, cumpărăm, gata. Pa, intrați. Poftă bună. În sonigerie, yeah! Și cauți în casă la noi. Nu-ți care-mi scuze, doamne. Făceam curat. Ați luat locul de muncă. Luați tot. Am față de ala. Nu! Pa! Încă mesajele mele. Le pun aici. Nu mă deranjează. Nu mă deranjează. Și ne punem toate bagajele astea aici, cred că. Cine s-a adus atâtea jucării cu el? Hai, valiza pentru noi. Închide! Cred că ăsta de jos e al meu. Plața asta de pe mine. Nu iubesc culorile, știți, doar. Nu iubesc culorile. Știți foarte bine asta. Nu, nici roșu chiar. Nici o culoare, dar machiajele mele nu contează. Asta nu ne le-a nimeni. Bună, Radec. Pune-te aici. Bună. N-am șapte. Adams, încerc că te-am lăsat acolo.
N-am vrut. Te iert. Am atât de făcut. Da! Eu las. Da, las-o. Noi continuăm în partea a doua. Pentru că e prea mult. Pa, pa! Ne vedem în clipul următor. Partea 2, să ne amintiți.